Amintiri din copilărie. Reprezintă cea mai cunoscută operă a lui Ion Creangă, considerată chiar capodopera lui. A fost scrisă între anii 1881 și 1888. Cuprinde 4 capitole, fiecare descriind o parte diferită a copilăriei autorului. Personajul principal este Nică, iar peripețiile lui au primit denumiri precum La scăldat, La cireșe, Pupăza din tei și multe altele. Știai că a fost hirotonisit întâi diacon, adică numit mai întâi diacon, apoi preot. Cel mai bun prieten al lui a fost Mihai Eminescu, cu care a avut cea mai frumoasă prietenie din istoria literaturii române. Nici un scriitor sau autor sau poet nu au prietenit așa cum a prietenit Ion Creangă cu Mihai Eminescu. A fost învățător la școala primară numărul 1 din Iași. A publicat împreună cu alți învățători un manual de citire pentru clasele primare și alte manuale școlare. Sfârșitul vieții. Ion Creangă se stinge din viață în data de 31 decembrie 1889, la vârsta de 52 de ani, în Bojdeu Casa din cartierul Țicău. Era bolnav de epilepsie, o boală a sistemului nervos, și suferea din cauza morții bunului său prieten Eminescu. Este înmormântat la cimitirul Eternitatea din Iași. L-a scăldat după Ion Creangă. Deci, de sine stătător, independent, citi fragmentul La scăldat din manual, pagina 112. Aici este prezentat dexul, adică cuvintele necunoscute care vor apărea în acest text. Tologit, tolănit, forma corectă în ziua de astăzi, a se culca întinzându-se comod în toată lungimea, lespigioară, lespede, bucată de piatră lată și subțire, baltă, întindere de apă stătătoare, de obicei nu prea adâncă, știoalnă, loc din albia unui râu, bălți unde apa e mai adâncă, năduh, senzație de greutate în respirație, prund, mal, teren acoperit cu petriș, prundiș.